Salutare din nou și la acest video o să mă concentrez un pic pe partea de compozit și la compozit mă refer la felul cum aplicăm dentina la nivelul marginii incizale când facem obturații de clasa 4. Am observat tot la partea de workshop-uri că se percepe puțin eronat. Da, hai să facem un incisiv central. Doar marginea incizală o să fac, da? Marginea incizală la acest incisiv central. Da, asta e incisivul central și aici, să zicem, avem o fractură, da? Știm că, da, dentina vine ceva de genul, avem un lob, ce lipsește? Un lob proximal, după aceea avem lobul central, care poate fi împărțit în două și după aceea avem celălalt lob, care vine și se termină în acest mod. Da? Bun. Până aici totul este clar. Deci dentina se aplică la acest nivel. Asta este fractura, aici este partea care lipsește. Și ce e important este să nu atingă dentina marginea incizală. Deci asta să nu se atingă, dar să fie o distanță. Aici să fie zona de efect. Asta e un aspect important. Și ce am observat că eroarea care apare este când privim dintr-o altă perspectivă, din proximal. Și acum pe proximal cam așa ar arăta fractura noastră. Aici avem fața palatinală și marginea incizală, da? Bun. Fractura noastră este ceva de genul. Și atunci, cum este forma din acest unghi? Deci avem smalțul care vine și creează fața palatina și puțin din marginea incizală. Da? Asta este smalțul. Și acum vine dentina. Tendința care am văzut, hai să ne gândim la cealaltă desen, suntem la acest nivel. Da, am observat că, da, participanții pun dentina corect, adică undeva până la acest nivel, dar o pun în acest mod. Nu toți, o parte dintre ei, da, o parte dintre participanți. Dacă o punem în acest mod, nu o să avem o trecere graduală a dentinei dinspre centru spre incizal, ci o să fie o zonă destul de transparentă, pentru că aici ce mai rămâne să punem acum? Să repunem smalțul. De aceea, recomandarea mea este când punem dentina să fim un pic atenți la forma triunghiulară a dintelui în funcție de la fiecare pacient cum e și dentina să fie în formă de triunghi și să vină pierdută. Da? Să punem până la acest nivel. Bineînțeles, cu dentina mai aproape de vestibular sau mai în interior, în funcție de sistemul de compozit pe care îl folosiți. După care vin tot la acest nivel. Pot să fie o parte de efecte. Da? Până la acest nivel. Aici mai apare un mic halo, dacă vrem, care e tot din dentină. Și restul smalț, da? Deci ăsta e smalț, dentină și efecte. Super! Sper că a fost util acest video în construcția de compozite pe clasa 4. Pe curând!